Bună ziua, doamnelor, domnilor, bine ați venit la ședința ordinară a Consiliului Local pentru luna februarie. Avem 9 puncte pe ordinea de zi. Rog pe domnul președinte să prezinte ordinea de zi și să intrăm pe fond. Vă mulțumesc, domnule primar, bună ziua, vă zic și eu și bine ați venit la lucrările ședinței ordinare ale Consiliului Local Dărmănești din data de 27.02.2020. Ordinea de zi conține un număr de 9 puncte. Înainte de a trece pe să-i dau citire punctelor, supun spre aprobare ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? În unanimitate, ordinea de zi a fost adoptată. Punctul numărul 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din data de 29.01.2020. Dacă sunt discuții, dacă nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Aveți dumneavoastră. Da, vă rog, domnule. La procesul verbal. Ședința ordinară, da? Din da, aici e ședința... Din 29. Ședința extraordinară. Nu, ordinar. Eu la punctul 1. Ordinară, extraordinară. Aveți de zis ceva la punctul 1? Nu, da? Supunem la vot atunci. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? În unanimitate a fost adoptat procesul verbal al ședinței ordinare din 1 ianuarie. Punctul numărul 2. Aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare din data de 12.02.2020. Spune-mi, domnul președinte. Vă rog. La ședința extraordinară, la procesul verbal al ședinței extraordinare, observ aici că nu păstrează care un caracter oficial sub nicio formă, limbajul folosit necorespunzător, uneori discontinu, chiar și cu dezacorduri foarte multe. Nemai punând la socoteală faptul că conform cadrului administrativ, după aprobare, el trebuie pus procesul verbal. Ar trebui afișat la sediul primăriei, pus pe site. Sunt foarte, foarte multe greșeli și cred că de rău să aprobăm așa ceva și să ne prezentăm pe site și la afișier cu proces verbal cu multe greșeli. Așa, greșeli de... Dezacorduri, limbajul folosit, nu știu, mi se pare... Am scris altceva față de ce au spus domnii consilieri. Nu, e și discontinu, deci nu înțeleg ce se spune în fraza respectivă. Așa. Păi, dumneavoastră, în momentul în care vorbiți cel puțin doi oameni, e normal să fie un pic, să fie niște disfuncții. Pentru că eu scriu un proces verbal după ceea ce spuneți dumneavoastră. Eu înțeleg, dar fraza, și... deci luând o frază, nu așa. Înțeleg. Deci multe fraze pe care nu înțeleg. Hai, citiți fraza și unde nu înțelegeți. Da, și spuneți unde am greșit și cum ar trebui să fac, că eu modific cum trebuie, da, ziceți dumneavoastră. Da, să fie bine, vă rog. Cum să nu, ca o critică sau noi aprobăm ceva cu care să nu ne afișăm. Nu mă îndoiesc de lucrul ăsta. Așa. Spune aici undeva, domnul primar declară deschise lucrările ședinței extraordinare, apoi spune că, pentru început, președintele de ședință creează lucrările ședinței extraordinare. Dar de unde, de la cine, nu se specifică nimic. Păi nu le preia de la cineva. Da, nu se știe de unde. De la cine. Păi cum ar trebui să spunem? Și care ar trebui să fie? Ar trebui să scriu... De la cine a preluat? De la domnul primar le preiau eu. Dar nu specific lucrul ăsta aici. Păi domnul primar le predă președintele preia primar, de la primar. Declară deschise lucrările ședinței da. Extraordinare. Ia. Și apoi spune că domnul președinte de ședință preia lucrările. Dar da. Nu trebuie preia. Dumneavoastră îi prezint bună ziua domnilor consilieri, după care președintele de ședință preia, cum spune legea, ședința. Deci eu, dacă ați fost atent și acum în deschidere, de fiecare dată după ce transmis salutul cuvenit, spun rog domnul președinte să preluați, rog, da, președintele de ședință să preia. Domnul președinte preia și... Dacă sunt, eu știu, probleme de fond, de exprimare, de... Da, mai sunt... Adică de dumneavoastră de vedere, a spus ceva și s-a spus ceva. Eu vă rog să veniți după ședință și fac modificările pe care dumneavoastră credeți că...
Deci să știți că procesele verbale sunt încheiate. Procesele verbale sunt încheiate după ce doamna secretar urmărește înregistrările. Adică cu înregistrarea pe în direct. Da. Deci un proces de o ședință de 2 ore înseamnă ca și muncă de dactilografiere undeva la 14 ore. Asta înseamnă 2 ore. Sigur că da, sigur. Eu v-aș lua nivel chirurg după. Cum să nu? După ce să facem. Sigur că da, fără nicio problemă. Pentru că consilierii aprobăm acest proces. Da, domnule, nu putem să aprobăm atâta timp cât el... Așa este. Eu cred că foarte important este ca doamna secretar să scrie în procesul verbal punctele dumneavoastră de vedere atunci când luați cuvântul și ele trebuie să preluate așa cum dumneavoastră le susține să nu schimbe, eu știu, conținut. Iar ce ține de exprimarea doamnei secretar este direct răspunzătoare dumneavoastră. Da, pentru că am greșit. Asta ne interesează. Să nu se schimbe conținutul și deci mai aveți ceva concret să spuneți? Da, mai are frații care sunt, care nu se strege nimic. Sunt frații care nu poți înțelege. Am înțeles. Atât, domnul Petre, vă rog. Eu nu spun că sunt greșeli gramaticale sau ceva în procesele verbale. Asta e inerent și se greșește și oricine greșește. Ceea ce constat eu și am vrut să vin la fiecare ședință mobilitare, n-aș vrea să vin și eu coleg ca ședința și nu noi am greșit. Dar sunt probleme în care noi le ridicăm în ședință, nenotate de doamna secretară, nu dau vina de magrință, tot ce discutăm noi nu apare în procese verbale specificate de ceea ce am ridicat noi problema ridicată. Deci am omis, am trecut, dar am lăsat până la urmă. Dar vă rog, când omul vorbește, domnul îi spun, au ridicat problema cu tare, cu tare, cu noi, defalcat, orice probleme ridicate... Aveți la ședința extraordinară un punct care nu l-a trecut? Aș vrea să mai fac o precizare. Faptul că noi avem aici 2 televiziuni care înregistrează ședințele de consiliu și sunt și transmise live, sunt publice, orice cetățean din Dărmănești și nu numai, poate urmări înregistrările și află exact punctele de consiliu. Deci nu știu dacă... Bun, trebuie consemnată esența în procesele verbale. Iar restul acolo unde sunt lucruri neclare, avem înregistrate aceste ședințe și oricine se poate uita oricând și nu cred că sunt probleme. Domnul Mila, vreau să-l transmit pe această cale care urmăresc ședințele, orice ședință, chiar dacă nu este pusă pe site, se găsește pe YouTube. Sau și găsim așa, orice ședință se poate lua de ședința Consiliului Local din Dărmănești din luna ianuarie 2018 sau 2016. O găsim. Deci din momentul în care se înregistrează, o găsim și putem să o luăm de la cap la coadă, da. Și atunci vedem exact, nu mai contează. Tot ce greșim noi aici, se va vedea în altă ordine de idei, să revenim la ceea ce am vorbit noi în ședința de pe comisie. Ar trebui cumpărate tablete și nu mai consumăm atâta hârtie. Și atunci vedem, avem ședințele înregistrate pe tablete, toată lumea și le dăm și le transmit și pe mesaj sau pe WhatsApp la cine este interesat. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai aveți dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Abține. 3 abține. Împotriva? Domnul Despa, domnul Moise și domnul Tiucă se abțin, da? Da. Și domnul Apetre va abține sau împotrivă? Abține. Și domnul Apetre, așa, împotrivă este domnul Roman, domnul Florian și domnul Balaș. Bun. Iar pentru 2, 4, 6, 7. Și cu 2 ești 9. 9. Deci cu 4 abțineri, 3 voturi împotrivă și 9 voturi pentru, procesul verbal a fost adus la cunoștință, că
Nu știu ce să spun. A fost adus la cunoștință domnilor consilieri. Vă mulțumim. Absolut. Mergem mai departe. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea exercițiului bugetar pentru anul 2019. Avizează Comisia Juridică, Buget, Finanțe și de Urbanism. Inițiator, domnul primar al orașului Dărmănești. Domnule primar, vă rugăm. Da. După cum bine știți, în fiecare an, în primele luni ale anului în curs, se supune Consiliul Local, proiectul spre aprobare, proiectul de hotărâre privind închiderea exercițiului bugetar din anul anterior. În cazul nostru, vorbim de închiderea exercițiului bugetar pentru anul 2019 și avem la articolul 1 contul de execuție total al bugetului local, avem venituri, cheltuieli, deficitul, la articolul 2 vorbim de contul de execuție secțiunea de funcționare, la fel de falcat, venituri, cheltuieli și excedent. La articolul 3, contul de execuție al bugetului local pentru secțiunea de dezvoltare pentru 2019. La articolul 4, vorbim de contul de execuție al bugetului de venituri proprii și subvenții pentru 2019. Și sigur, în continuare, până la articolul 9, avem celelalte aspecte care legea ne obligă să le luăm în analiză și să le aprobăm. O să o rog pentru detalii pe doamna contabil și să ne dea explicații și dacă aveți întrebări, cu mare drag. Vă rog. Ce pot să vă spun este că la partea de la contul de execuție total al bugetului local am avut pe partea de venituri prevederi bugetare inițiale 26.637 40.000 lei. Prevederile definitive, deci asta în urma rectificărilor de buget, 26.184.020.000 lei. Încasări realizate au fost de 20.033.64.000 lei. La partea de cheltuieli, prevederi inițiale 26.637.40. Bugetare dacă de... permiteți, doamna... Da. Aveți 26.737. Așa am primit numărul altă. 27.737. Mă scuzați. Da. 26.737,4, da. Definitive, 27.943,20. Plăți efectuate, 20.228,78. După cum se vede, încasările realizate sunt mai mici decât plățile efectuate, asta generând un deficit de 195,14.000 lei, deficit care a fost acoperit din excedentul anilor precedenți. La sfârșitul anului știți că am făcut ședință prin care am aprobat această acoperire a deficitului. Pe secțiuni nu are rost să mai citesc. Bugetul veniturilor proprii, deci la autofinanțate, am avut prevederi inițiale la venituri 978.000 de lei, definitive 978.000 de lei, încasări realizate 925,93.000 lei. La cheltuieli, credite bugetare inițiale 1.258.000 de lei, definitive 2.280.000 de lei, plăți efectuate 1.880.086.000 lei. Deficitul a fost de 954.93.000 de lei, deficit care a fost acoperit din excedentul anilor precedenți. În rest, vreau să vă întrebări. Vă rog, dacă aveți întrebări, da. Domnul Balaș, vă rog. Am vorbit și în ședința pe comisie, dar aș dori și aș provoca pe doamna contabilă șefă pentru ședința următoare, dacă poate să ne dea o situație sumelor din investiții, deci dacă ar putea să noteze, deci pentru ședința următoare, tot la capitolul ăsta, pentru că n-am înțeles să mă înțeleg. Deci câți bani s-au primit de la Uniunea Europeană, pe aceste proiecte. Pe ce perioadă? Câte proiecte sunt în implementare acum la Primăria Dărmănești? Ce valoare au aceste proiecte? Cât s-a primit până acum de la Uniune? Și statul de realizare? O dată.
proiecte din fonduri complementare, PNDL și CNI, dacă avem, același lucru. Valoarea lor, câte sunt în implementare, câte s-au realizat, câți bani s-au primit pe aceste proiecte. Și m-am interesat valoarea totală a datoriei publice locale. Împrumuturi, credite, da, știți cumva, avem datorii publice? Nu, trebuie. Și leasing. Vreau să vă spun, dacă îmi dați voie, acum pot să vă dau răspunsul. Da. La proiecte nu sunt pregătit acum ca să vă dau un răspuns, da. Dar pentru datoria publică țin să vă anunț că am terminat ultimul leasing anul trecut în octombrie. Deci aș vrea să spuneți-o și după aia vă răspunde. Și cuantumul cheltuielilor referente proceselor la care UAT-ul a fost implicat. Deci am avut niște procese cu ADS-ul, cu ce. Am vrea să știm valoarea acestor cheltuieli. Deci, legat de datoria publică, vreau să vă spun că Bermăneștiul nu are niciun leu datorie și lucrul ăsta putea să deduceți dumneavoastră din faptul că noi am avut excedent în anii anteriori. Deci, orice fel de om care înțelege cât de cât niște noțiuni vis-a-vis de contabilitate, înțelege foarte clar că atunci când avem excedent, nu vorbim de datorie publică, le amestecăm prea mult. Dar eu am explicat și în ședința pe comisie, vă mai explic o dată. Primăria Dărmănești nu are niciun leu datorii. Mai mult decât atât, la preluarea mandatului am avut niște datorii care țineau de niște mașini în leasing, le-am achitat pe toate, așa cum a spus doamna contabil șef, ultima, nu știu care camion, a fost achitat în octombrie 2019. Tot ce am cumpărat noi, mașinile alea pe care le-am luat, toate au fost achiziționate cu plata cash. Toate investițiile pe care le-am făcut fără să avem niciun fel de datorie. Și anul ăsta am în bugetul pe care noi l-am aprobat în prima parte, în ședința extraordinară a lunii februarie, am bugetat aproape 1 milion de euro din excedentul pe care l-am făcut în anii anteriori, adică din economiile pe care le-am făcut în anul. Deci, domnul consilier, vă răspund direct, dacă mă mai face doamna scris, nu avem niciun leu datorie publică, mai mult decât atât, am avut excedent pe care l-am folosit prin investițiile pe care le avem în derulare în cursul anului 2020. Da, la punctul 2 mi-ați răspuns, la punctul 1 și punctul 3, dacă poate. Da. O las pe doamna să dea scris, pentru că eu știu toate sumele și proiectele care sunt în derulare, e posibil să nu le știu la virgulă, dar faceți o informare de noastră și cred că veți rămâne surprinși, plăcuți unii dintre noastră, aflând că s-au adus bani, s-au adus bani și europeni. Sigur. Deci sunt lucruri care ne interesează. Vă rog, dacă mai aveți alte întrebări, discuții, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri. 4 abțineri. 5. Domnul consilier Balaș se abține. Vă rog încă o dată. Domnul Moise, domnul Iurtiucă, domnul Apetri. Deci 5, domnul Florian. Și domnul Destau, vă abțineți? Și drogă capul la urmă. Nu, pe domnul Roman nu s-a. Domnul Roman? Toți atenți, nu s-a cum. 2, 4, 5 abțineri și 2 deci, pentru. Domnul Balaș, domnul Moise, domnul Tiurtiucă, domnul Apetre, domnul Despa se abțin. Ok. Bun, abțineri. Restul sunt pentru. Ceilalți. De hotărâre privind aprobarea exercițiului bugetar pentru anul 2019 a fost adoptat. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea plafonului pentru publicarea listei debitorilor persoane juridice care înregistrează obligații fiscale restante la bugetul local al UAT Orașul Dărmănești. A fost avizat de către Comisia Juridică și Buget Finanțe. Inițiator, domnul primar al Orașului Dărmănești. Domnule primar, vă rugăm. Da. Am inițiat acest proiect de hotărâre privind aprobarea plafonului pentru publicarea listei debitorilor persoane juridice care înregistrează obligații fiscale restante la UAT Orașul Dărmănești ca o necesitate prevăzută în articolul 162 din legea 207/2015 și vorbesc aici de codul de procedură fiscală pentru cei care nu știu. Suntem obligați să aprobăm prin hotărârea Consiliului Local un plafon de la care toate persoanele juridice care au datorii vor fi publicate pe site-ul primăriei.
Și la articolul 1 am propus plafonul de 1000 de lei pentru publicarea listei de viitorilor persoane juridice care înregistrează obligații fiscale la bugetul local și am spus noi aici că Serviciul Economic are obligația de a publica trimestrial pe pagina oficială a UAT Oraș Dărmănești lista acestor debitori. Mai mult decât atât, la articolul 3 am spus că lista se publică trimestrial până în ultima zi a primei luni din trimestrul următor. Cuprinde această listă obligațiile fiscale restante la sfârșitul trimestrului și neachitate la data publicării listei. Înainte de publicarea acestei liste, colegii de la Serviciul Economic trebuie să notifice toți debitorii. Deci vor fi notificați debitorii, după care cei care nu achită, așa cum am prevăzut la articolul 1, 2 și 3, vor fi publicați. Este o obligație pe care codul de procedură fiscală ne-o cere. Sigur că trebuia să dăm această hotărâre mai de anul trecut. Nu am dat-o, nu este târziu niciodată. Dacă aveți întrebări, vă rog. Dacă nu sunt întrebări, supunem la vot. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă, în unanimitate. Cu 17 voturi pentru, proiectul de hotărâre privind aprobarea plafonului pentru publicarea listei debitorilor persoane juridice a fost adoptat. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind obligațiile fiscale datorate de persoanele juridice radiate din Oficiul Național al Registrului Comerțului, precum și scăderea din evidența fiscală a UAT Orașul Dărmănești a contribuțiilor fără debite. Avizează Comisia Juridică și Buget Finanțe. Inițiator, primarul orașului Dărmănești. Domnule primar, da. Codul fiscal, de asemenea, ne obligă să scădem din evidențele fiscale acele sume care sunt datorate de persoane juridice și aceste persoane juridice sunt radiate din Registrul Comerțului. Ce înseamnă? Noi avem un balast în bugetul local pe care îl cărăm, un balast financiar pe care îl cărăm la fiecare buget, la fiecare proiecție de buget și suntem ferm convinși că nu vom încasa niciodată acele sume pentru că datornicii, persoanele juridice care datorau acele sume sunt radiate. Ele sunt șterse din evidențele fiscale ale Registrului Comerțului și codul fiscal și legislația în vigoare ne permite să scădem acele datorii pentru că niciodată nu le vom încasa pentru că acele firme nu mai există. Și pentru a evita a face prognoze de încasări în 2020 nerealiste, propun ca anularea obligațiilor fiscale datorate de persoanele juridice să se facă în 2020. Am spus noi aici la articolul 1, se aprobă anularea obligațiilor fiscale datorate de persoane juridice radiate din Registrul Comerțului și așa mai departe, conform anexei 1. Avem două categorii de persoane juridice. Avem persoane juridice care la momentul radierii înregistrau datorii față de noi și în anexa 1 sunt 38 de firme de agenți economici care atunci când au fost radiate aveau datorii către primărie în valoare de 643.549,43 și sigur că mai avem încă 140 de agenți economici care s-au radiat din Registrul Comerțului și nu înregistrau datorii la primăria Dărmănești. Deci în anexa 2 avem un total de 174 de agenți economici. Din acești 174, așa cum spuneam, 38 sunt cu datorii și diferența până la 174 nu au datorii. Da? Deci aceste firme aveau la momentul radierii datorii către bugetul local, nu au fost achitate, le ștergem din evidență în așa fel încât să nu facem prognoze nerealiste. Adică noi ne bazăm, facem la începutul anului bugetul, prindem acești bani pe diverse obiective de investiții sau pe cheltuieli de funcționare și știm de la bun început că niciodată nu vom încasa acești bani. Dacă aveți întrebări,
Domnul Baraș, vă rog. Trei întrebări așa de-a dat. Vă rog. Aș întreba dacă se cunosc cauzele radierii acestor societăți de la Registrul Comerțului. Pot să vă răspund? Da. 90% din firmele care sunt aici în tabelul ăsta și sunt radiate, 90%, vin din anii 2010, 11, 12, 13, 15 și nu au fost făcute la momentul respectiv formele de executare, pentru că dacă exista forme de executare făcute la vremea respectivă, se încasau niște bani, da? Și a doua principală, să zic, cauză, faptul că legiuitorul permite radierea acestor firme, chiar dacă au datorii către bugetul local. Asta ar fi a doua chestie. Deci dacă noi ne suntem sesizați și sigur că facem toate demersurile, în momentul în care suntem sesizați că s-a declanșat procedura de lichidare și așa mai departe, radierea unei firme, imediat suntem obligați, ne înscriem la masa credală și așa mai departe. Și chiar dacă ne-am înscris la masa credală, de cele mai multe ori nu mai încasăm nimic sau încasăm foarte puțin. Spunea doamna contabil, și la una dintre firme ne-am înscris la masa credală și cred că aveam acolo de încasat vreo 20.000 de lei și mi s-a virat în cont 150 de lei. Deci cheltuielile sunt, n-au avut ce să execute fiscul, nu știu ce s-a întâmplat acolo, dar de cele mai multe ori nu mai încasăm la masa credală din. Eu am avut o numerotare, procedura de radiere vibrează 2-3 ani și am stat în 2020 de 3 ani, deci majoritatea spre perioada. Da. Dacă rămân terenuri în patrimoniul societății, se transmit către asociat, acționar? Deci, aici legislația ar trebui să o cunoașteți și să puneți întrebările în cunoștință de cauză. În momentul în care o firmă se radiază, ea ajunge în diverse faze, da? Și acele bunuri, dacă le are, le vinde executorul respectiv. N-are cum să fie firma radiată și mai are niște bunuri. Ori au trecut cheltuielile de persoană fizică, ori ceva, ori acel administrator și-a preluat, eu știu, din bunuri, deci nu poate ca o firmă să fie radiată și ea să mai aibă, după ce s-a radiat, încă nu știu câte bunuri pe undeva. Lichidator, cine e acolo, trebuie să valorifice acele bunuri. Și din bunurile vândute, ni se returnează și nouă băncilor și așa mai departe, o cotă parte. Deci nu are cum o firmă să fie radiată și ea să mai figureze cu nu știu câte bunuri, că le-am luat imediat. Aceste firme nu mai există. Ele mai... Da. Și de ce nu s-au recuperat obligațiile fiscale de la persoanele juridice radiate? Păi e bine pentru că nu sunt numai din anii, cum spuneți dumneavoastră, am văzut și 2017 și 2018, deci nu sunt numai anii. Deci vorbim deci, de pentru, da, pentru, da. Pentru, vă spuneam, a doua precizarea mea făcută. Am făcut forme de executare la cei care vedeți după 2017, cu siguranță toți au forme de executare, dar nu au mai avut lichidități în cont. N-am avut ce să le luăm. Erau deci, efectiv, erau în procedură de lichidare. Procedură de lichidare și nu mai aveau bunuri. Noi putem lichida conturile bancare sau, eu știu, bunuri dacă au ceva bunuri firmele respective. Nemai având acele conturi, sigur că noi ne-am înscris la masa credală. Noi ne-am înscris la masa credală și la masa credală mi s-a transmis 150 de lei sau la unele nimic. Vă mulțumim. Dacă mai aveți întrebări, domnul Moise. Eu am înțeles că nu bine să tălim datoriile astea după noi, dar prin ștergerea datoriilor acestor firme, nu încurajăm și alte firme să procedeze la fel? Domnul consilier, noi trebuie să respectăm legea. Deci nu am făcut noi legea, ci dacă vă uitați așa cum am spus în preambul, legea 207 pe 2015 ne obligă să radiem aceste sume pe care noi le bugetăm degeaba. Adică noi la începutul anului spunem că avem de încasat niște sume și noi suntem fel comici că nu le încasăm, că nu avem cum. Și atunci noi trebuie să vorbim de sume certe pe care s-au apropiat de realitate, da? Pe care le prognozăm în proiectul de buget. Nu putem bugeta niște sume pe care niciodată nu le vom lua, pentru că acei agenți economici mai există. Deci e o obligație, nu ne dăm cu părere aici. Noi nu facem altceva decât să respectăm legislația națională. De ce și cum? Legiuitorul a stabilit asta și noi trebuie să respectăm, nu să ne dăm cu părere. Păi, cine e agentul și cine e firma? Agentul economic înseamnă persoana juridică. Persoana juridică nu mai există odată ce este radiată. Deci nu vorbim de agenții și de, da? Agentul economic sau persoana juridică este aceeași treabă. Agentul economic e o persoană care
Dacă nu mai sunt întrebări, supunem spre aprobare punctul numărul 5. Cine este pentru? Abțineri. Domnul Moise se abține. Domnul Petre, vă abțineți? Ce faceți? Poftim? Am votat. Așa, domnul Moise. Împotriva? Domnul Tiurciu. Domnul Balaș împotrivă, domnul Tiurciucă și domnul Despa. Și domnul Despa. Deci abținere domnul Moise, domnul Balaș, domnul Tiurciucă, domnul Despa sunt împotrivă. Și restul sunt pentru. Iar proiectul de hotărâre privind anularea obligațiilor fiscale datorite de persoane datorate de persoane juridice radiate de către Registrul Comerțului și scăderea din evidența fiscală a UAT orașului Dărmănești a contribuabililor fără demnitate. A fost aprobat. Da, a fost aprobat. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre pentru aprobarea regulamentului serviciului public de salubrizare al UAT-urilor din județul Bacău, membre ADIS. Avizează Comisia Juridică, Buget, Finanțe și de Urbanism. Inițiator, domnul primar al orașului Dărmănești. Domnule primar, vă rog. Da. Am avut discuții cu conducerea ADIS Bacău și în luna noiembrie și în luna decembrie și în luna ianuarie. Trebuie neapărat, în opinia celor de la ADIS Bacău, să aprobăm și regulamentul serviciului public de salubrizare a unităților administrative teritoriale din județul Bacău, membre ADIS, conform anexei 1 pe care ați primit-o în format electronic. Știți că în luna decembrie au fost câteva discuții mai aprinse legate de posibile oprire ale serviciului de salubrizare din localități. Erau câteva probleme la operatorul care coordonează groapa de gunoi. În urma negocierilor, ADIS Bacău a ajuns la un consens și sigur că acest regulament al serviciului public este o necesitate și rugămintea mea, dacă l-ați parcurs, l-ați citit, să-l și aprobăm, pentru că din datele pe care am, suntem printre puține de UAT-uri care la acest moment nu are acest serviciu, nu are acest regulament al serviciului public aprobat. Dacă aveți întrebări? Dacă nu sunt întrebări, supunem spre aprobare punctul numărul 6. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă, în unanimitate. În unanimitate, proiectul de hotărâre privind regulamentul ADIS a fost adoptat. Punctul numărul 7. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și a devizului general pentru proiectul înființare centru de zi pentru persoane vârstnice în orașul Dărmănești, județul Bacău. Avizează Comisia Juridică, Buget, Finanțe și Comisia de Urbanism. Inițiator, domnul primar al orașului Dărmănești. Domnule primar, vă rog. Da, este vorba de un proiect finanțat din fonduri europene. Avem aici proiectul de hotărâre și, dacă v-ați uitat atent, scrie faza proiect tehnic. În prima etapă, noi am aprobat indicatorii tehnico-economice rezultați în urma studiului de fezabilitate. Am obținut și s-a semnat contractul de finanțare. La acest moment, proiectul tehnic este finalizat și în urma proiectului tehnic, sigur că s-au modificat puțin și indicatorii tehnico-economici, valoarea proiectului fiind sensibil mai mare. Noi, pentru a parcurge etapa următoare și anume pentru a pregăti achiziția publică pentru execuția respectivului proiect, trebuie să aprobăm acești indicatori. Diferența în plus o susținem din bugetul local. Este vorba de diferență în plus de la faza de aprobare a indicatorilor la acel studiu de fezabilitate și, sigur, aprobarea indicatorilor după proiectul tehnic. Deci acum știm exact cât costă fiecare parte din acel centru de zi. Este vorba de centru de zi pentru persoane vârstnice, acolo într-una dintre clădirile care au aparținut fostului spital Dărmănești. La punctul 1, la articolul 1, se aprobă actualizarea valorii obiectivului de investiții în înființare centru de zi pentru persoane vârstnice în cuantum de 3.636.744,45 lei, inclusiv TVA. Și, sigur, actualizarea cofinanțării
obiectivului din bugetul local în valoare de 916.418,82 lei, reprezentând achitarea tuturor cheltuielilor neeligibile ale proiectului. La articolul 3 aprobăm indicatorii tehnico-economici și la articolul 4 actualizarea devizului general în funcție sau în corelare cu proiectul tehnic. Dacă aveți întrebări? Dacă nu sunt întrebări, supunem la vot punctul numărul 7. Cine este pentru? Împotrivă, abține, în unanimitate. Cu 17 voturi pentru, proiectul de hotărâre privind adoptarea indicatorilor tehnico-economici a devizului general pentru proiectul înființarea centrului de zi a persoanelor vârstnice a fost adoptat. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre privind desmembrarea în două loturi a terenului cu numărul cadastral 60.150, având suprafața totală de 40.914 metri pătrați, aparținând domeniului public al UAT orașul Dărmănești, județul Bacău. Avizează Comisia Juridică și de Urbanism. Inițiator, domnul primar al orașului Dărmănești. Domnule primar, vă rog. Da, este vorba de proiectul privind șoseaua de centură a orașului Dărmănești. După cum bine vă reamintiți, cred că în cursul anului 2018 noi am cumpărat fostul terasament al căii ferate care deservea rafineria Dărmănești. Destinația este șosea de centură a orașului Dărmănești. Am dat și o hotărâre de Consiliu privind înființarea șoselei de trafic greu, de șoseaua de centură și astăzi dezmembrăm din cei 40.914 metri pătrați pe care i-am cumpărat un lot de 1.377 care reprezintă porțiunea de fostă cale ferată, intersecție cu strada forestierului până la drumul național, care va avea destinație de drum public local. Va deservi locuințele adiacente zonei respective și șoseaua de centură va continua după dezmembrarea acestui lot pe strada forestierului până la spălătorie în drumul național. Da? Deci dezmembrăm acea bucățică din fosta cale ferată care ducea spre gară. Porțiunea care ducea spre gară undeva la fostul Popas. Dacă aveți întrebări? Vă rog, dacă nu sunt întrebări, supunem la vot punctul numărul 8. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Cu 17 voturi pentru, proiectul de hotărâre privind desmembrarea două loturi a terenului cu număr cadastral 60150 de 60150, având suprafața totală de 40.914 metri pătrați, a fost adoptat. Punctul numărul 9, diverse, o să-i dau cuvântul domnului primar. Înainte de asta, doresc ca să vă scrieți în timp ce domnul primar o să prezinte punctul de vedere, să vă înscrieți la diverse. Aș vrea câteva lucruri să transmit cetățenilor din orașul Dărmănești. În principal, cei care sunt pe strada, locuiesc pe strada Poiană, Teiului, Energiei, petroliștilor, Ghioceilor. Noi avem licitații, suntem în derulare în diverse faze pentru asfaltarea acestor străzi și vorbesc de strada Energiei, de unde am rămas cu asfaltarea până la drumul național, strada Poiană, strada Teiului, strada Ghioceilor și strada Petroliștilor. Deci rugămintea mea este cei care nu sunt raportați la canalizare să o facă în regim de maximă urgență, pentru că spuneam că suntem în diverse faze cu licitațiile și mare parte din aceste străzi până undeva în iunie-iulie vor fi asfaltate și odată turnat covorul de asfalt pe aceste străzi, cheltuielile pentru racordarea la canalizare vor fi mult mai mari sau în anumite zone poate chiar imposibil de făcut, pentru că nu mai acceptă nimeni ca acel asfalt să fie tăiat și așa mai departe. Deci rugămintea mea este toți cei care locuiesc pe străzile care le-am enumerat în regim de maximă urgență să-și facă, cei care nu au făcut, să facă raportul la canalizare. Sigur că mai avem câteva străzi care vom avea extinderi de rețea de gaze și la fel
și pe zonele respective, zone pe care le-am enumerat în ședința anterioară și vorbesc aici de strada Gării, pe Taylor avem o porțiune, sunt 5 străzi în care intervenim și acolo racordul la canalizare pentru persoanele care nu s-au racordat încă să fie făcut, pentru că vom avea probleme legate de săparea celor șanțuri. O să vă rog în limita timpului care îl mai avem, întrebări scurte la partea de diverse. Domnul Balaș, vă rog. Dacă tot vine primăvara, ne-am gândit să putem face un pic o igienizare a luncii uzului de la sănături, chiar partea aia acolo. Au rămas niște gunoaie chiar pe la Jana Babila Mare, dacă se poate face. Deci noi am început igienizarea și chiar acum, de vreo săptămână, să zic, lucrăm la zona de sub baraj și cei care au făcut acolo au văzut că se igienizează. Și am avut aproape continuu acțiuni de salubrizare pe lunca uzului. Da? Deci s-a luat de la podul de la poliție și mergem în amonte înspre până sub baraj. Deci două echipe, unii coboară de la baraj la baraj, ceilalți. Deci le avem asta. Dacă tot vine primăvara. Deci se lucrează, s-a lucrat cu... Am mai fiu ce măsuri se pot lua cu câinii boinari. Deci sunt 2-3 puncte atâta, nu sunt mai mult, dar ar trebui. Și aseară am venit aici la Areleu, cred că erau 8-9 câini. Da. Ar trebui găsit o soluție. În primul rând, cred că soluția trebuie să sancționăm mult mai dur pe iubitorii de animale care încurajează hrănirea acestor câini pe domeniul public și chiar la Anele avem câteva, în zona Aneleului avem câțiva iubitori de animale care hrănesc acești câini, care unii dintre ei sunt periculoși. A doua problemă serioasă, avem câțiva iubitori de animale care aduc acești câini din anumite adăposturi sau poate improvizate, îi aduc pe domeniul public și la fel am avut discuții și concret vorbesc de măsuri concrete, acțiuni concrete, am identificat aceste persoane care au descărcat în anumite zone ale orașului Dărmănești, animale. Și a treia chestie, sigur că noi avem acțiuni de capturare, avem în cadrul primăriei orașului Dărmănești o persoană autorizată, avem acele tranquilizante și așa mai departe și căutăm să-i capturăm pe cei care sunt o problemă deosebită. Numai că legislația nu ne permite foarte multe lucruri, sunt unii care merg spre adopție, unii câini, da? Cei care sunt cu probleme de sănătate majore, la recomandarea doctorului veterinar cu care avem un contract, sunt eutanasiați, dar încă... Persoanele care hrănesc. Da. Deci persoane care hrănesc și... Da. Și dacă tot a spus, avem proiectele astea de asfaltare, poate poliția locală ar putea lua legătura cu oamenii, cu cetățenii pe strada energiei ca să-și facă aceste raporturi. Deci noi o să dăm niște creadă. Să știți că noi am avut acțiuni de informare, am dat acel culturaj, am pus prin porți, în așa fel încât fiecare cetățean să știe că trebuie neapărat să-și rezolve problema cu raportul la canalizare. Reluăm acele informări, dar sigur și prin mass media, mulți urmăresc ședința de Consiliu și cel puțin din gură în gură transmit undeva ca și idee strada Poiană și Teiului, cred că până în iunie vor fi asfaltate dacă nu avem probleme la licitații, nu avem contestații. Strada Energiei și strada Muncii până la gară la fel vor fi asfaltate. Deci de asta am spus că e destul de urgent de a-și face raportul. Cei care n-au făcut-o încă, pentru că odată intrat constructorul pe strada respectivă, nu mai putem merge și săpa șanțuri sau nu știu ce face. Atât. Mulțumesc. Domnul Mila, vă rog. Domnul primar, vreau să vă rog, dacă avem o extindere de gaz, am avea în Poiană, undeva o rețeaua de gaze spre biserică, la ultima casă a ajuns. De la ultima casă până la biserică sunt, în părerea mea, măsurat undeva vreo 70 de metri.
dacă am putea să tragem gaze până la biserică. Ar mai fi și vreo două familii acolo lângă biserică, care sigur vor și ei gaze. Da. Dar nu-și permit să tragă ei 100 de metri de gaze. Și atunci ziceam, dacă noi, Consiliul Local, primăria, am putea să-i ajutăm biserica și acele da, familii. Am făcut deja demersuri în acest sens. A venit părintele paroc de la biserică cu o solicitare scrisă la mine și am transmis acea solicitare către Delgaz în vederea unei analize tehnico-economice, să vedem dacă la ultima casă debitul de gaz este suficient pentru extindere sau trebuie să venim undeva mai în aval să schimbăm conducta, pentru că din datele pe care le-am văzut eu de la Delgaz, se pare că nu putem face extindere de acolo, că nu avem debitul necesar și la biserică ar trebui o centrală mai mare. Da. Nu foarte mare. Eu da. Probabil știți biserica. Da, da, da. Nu e chiar așa de enorm, într-adevăr. Se face o analiză imediat cum vom primi de la Delgaz Grid solicitarea, vom ști exact la biserică nu trebuie 20 și ceva de grade. Ar trebui să dar înțeles că vor și la casa prăznicală și familia alea da, pe acolo și se face o analiză funcție de ce e acolo și... Și atunci, după părerea dumneavoastră, când am avea un răspuns, mai... Eu cred că în 2-3 săptămâni avem un răspuns, pentru că ar trebui noi să facem acea extindere înainte de asfalta. Cu asfaltul ne ducem până la biserică. Dar e mai ușor din trage la spital? Deci dumnealor analizează. Nu, nu. Deci dumnealor analizează, vedem nu, ce e mai acolo și da, e mai lung. A, ar fi că e spate stația. Este stația de gaze. Da, dar atunci nu mai prinzi ultima familie. Noi, orice extindere de gaze se face, se transmite solicitarea către Delgaz Grid, dumnealor analizează soluția tehnică, ne transmit niște indicatori tehnico-economici, după care, sigur că noi decidem în consecință. Voiam să vă reamintesc și vă mai rog, odată poate reușim anul ăsta, când mai dă căldura, să amenajăm și potul ăla de pe Boiște, ca să potul la cetățenii apă. Te duci și ei acolo, ca în același loc beau și vitele, apă, da. Adică să fie ceva amenajat cu încălgături și, bineînțeles, să rămână un șipot special pentru animale, dar unde pui tu, acolo trebuie cu două țepi, nu facem proiectul tehnic, acum doar înțelegeți despre ce e vorba. Și ați dat un sfat la cei de pe anumite străzi să se lege neapărat la canalizare, că o să vin cu, veniți cu asfaltare, foarte frumos. Dar canalizarea, în ce stadiu e? Văd că iar de căldură iar se mai mișcă niște lucruri. La acest moment... Și în aceeași întrebare și stația de brăză. La acest moment probleme nu mai avem la rețeaua de canalizare, deci rețeaua de canalizare... Este funcțională 100%. A fost refăcut în punctele unde erau probleme. Singura, să zic, întârziere e la stație, acolo se lucrează stația de depurare. De fiecare dată vă aduc aminte că ni s-au dat niște date de punere în funcțiune. Am avut primăvara lui 2019, vara lui 2019. Am ajuns în toamna lui 2019, acum suntem în primăvara 2020. Se lucrează la stație, se lucrează timid, sper ca... Pentru că acolo sunt niște probleme care nu țin de noi și nu le putem noi. Deci primăvara anului 2020 ar trebui să fie funcțională. La rețeaua de canalizare, doar dacă să zic că între timp s-au mai colmatat anumite zone. Dar din datele care le avem, este funcțional. Și aș mai vrea să dau un sfat cetățenilor din Românești. Că imediat începe căldura și încep lumea, iarbă verde, plimbări la pădure. De acum o săptămână am văzut doi lupi pe drumul Chiticiului, în zona unde am eu banzi. Doi lupi aici. Am văzut doi lupi mari, vineți. Și au trecut unul pe drum și unul a fugit spre drumul încolo. Și a trecut pe drumul jos, s-a întors în câteva minute înapoi și a trecut în sus, spre pădure. Noi am văzut numai, mai eram cu cineva, apoi am întrebat și vecine, Trifan și Rad, și ei au văzut, s-a dus în curte, a văzut să ia câinele. Deci anul trecut, tot în zona aia, la Chitici, au fost văzuți trei urși. Și ar trebui să nu mai meargă la plimbare prin pădure, oamenii singuri, adică
să fie cel puțin 2-3, mai facă gălăgie, mai multe știu pădurari, eu știu, sau vânători, cum trebuie procedat, dar 100% nu e de mers singur prin pădure. Acum că animalele astea sunt periculoase și caută mâncare, nu prea fac distinție între om sau oaie sau câini. Dar mulțumesc, domnul președinte. Vă mulțumim și noi, domnule Restavăr. Exact cum spunea și domnul Balaș, aș dori primăvara aceasta un program de igienizare totală a localității cu participarea tuturor firmelor și instituțiilor din Dărmănești, a tuturor cetățenilor din toate cartierele, pentru că vrea să facă pe cartiere, dacă cât de posibil, ca lumea să fie sensibilizată și să-și dea seama cu ocazia asta cam câtă mizerie produce, involuntar sau voluntar. Acțiunea asta se facă nu într-o zi, că într-o zi practic nu se vede. Deci noi în fiecare an am avut luna curățenie, dacă vă știți aminte, 1 aprilie, 30 aprilie, luna curățenie și o să transmitem atunci un mesaj exact fiecare unde, în ce zonă, poate vă implicați dumneavoastră. Cât mai multă lume să... Deci luna aprilie, luna curățenie. Și nu exclud nici cetățeni din partea de vest a Brătuleștiului de sus. Yes. Participă și ei, și ei mai fac mizerie. Uneori este răgore. Mulțumesc, dar mai la Mihailu. Acolo. E doamna Mihailu, vă rog. Da, nu am terminat. Mi-aș dori, pentru că nu toată lumea are acces la internet și la rețelele de socializare și de informare, se înființeze cele panouri stradale care erau cândva. Ar trebui unul în centru, unul în rafinărie, unul în Plop, unul în Blapoș. Sunt multe lucruri pe care îi privesc pe cetățenii orașului Dărmănești, din cartierele din zona respectivă, care îi privesc în mod direct. N-au oamenii de unde, nu știu să informeze, nu știu unde să caute. Da, vom avea în fața primăriei, în perioada imediat următoare, un panou informativ. Nu e suficient. Cred că ar fi să ar trebui unul și la una rânărie. Sunt mai multe zone, nu cred că e... Da, hai să îl punem pe ăsta întâi, să vedem ce efectare, după care... Așa, și legat tot de frumusețarea zonei, revin cu acea rugăminte care am avut-o și anul trecut. Mă refer la intersecția TG-123 cu DAF Căputeanu, drumul autofurisier Căputeanu. Și să facem acolo perdea de arbori. Pom fructiferii, arbori, ceva mai deosebit. S-a încercat cândva cu niște pini, din păcate s-a vorbit și perimetrul ăla. Da, știu, acum din păcate au fost foarte mulți, pentru că la foarte mulți pini, i-am curățat pe alta foarte am văzut, și... am văzut asta, dar acolo să continuăm, să facem o perdea. Perdea care dă bine. Nu știu, vede, da. Un gardiu, ceva, nu știu, ceva, arboși care să fie. Atât. Mulțumim. Okay. Doamna Mititelu, vă rog. Da, o să fiu foarte scurtă pentru zona Josei, domnul primar, vă rog un suflet pentru străzile primăverii și lungii. Sunt niște gropi formate în... Și dacă aveți o posibilitate cu prunt, cu ceva... Deci o să punem ceva conversat, să vedem cum ne permite vremea intervenirea. Nu acum, în momentul în care și vremea va fi favorabilă. Pentru că și acolo, și pe primăverii și pe muncii, avem proiect de extindere a rețelei de gaze. După calculele pe care le avem undeva în iunie, iulie, ar trebui început lucrările acolo. Cu siguranță străzile alea le vom face praf pentru extinderea rețelei de gaze. Reparăm și nu numai pe zona asta, pe toate străzile balastate, vom interveni cum vremea ne permite, cu piață spartă, după care acolo unde vor fi lucrări de extinderea rețelei de gaze, sigur că... Și dacă tot ziceți că fac parte din... din extinderea rețelei de gaze, pe acolo, pe lungii, dar chiar la lungă, la Trotuș. M-a întrebat cineva de acolo. Acolo vom face extinderea rețelei de apă. Doar apă acolo. Deci în zona extinderea rețelei de apă. Gazele vor, cred că undeva în 1 martie, 15 martie, vom face prima extindere în cartierul dumneavoastră pe zona Gării și Buciumului. Cele două străzi, Gării și Buciumului. Da. Pentru că după ce se face extinderea rețelei de gaze pe strada Gării, vom face racordurile cu primăverii și cu lungii. Deci după, întâi mergem cu Buciumului și cu... Pe lângă lungă nu ajung. Nu știu, trebuie să mă uit în proiect, nu știu să vă spun exact, pentru că la momentul ăsta se lucrează de către cei de la Delgaz Grid la partea de proiectare de indicatori pe primăverii și pe primăverii și pe lungii și noi am cerut acolo pe lungii să prindă toate casele, adică să racordăm toate casele. Nu știu să vă spun că nu-i finalizat proiectul. Discuția noastră a fost așa, facem extindere pe Buciumului și pe Gării și din Gării ne legăm cu celelalte două. Dar încercăm să rezolvăm
toate casele care sunt acolo și care solicită. După ce se termină extinderea pe gării, se va face acordul cu Triaș. Da? Deci gării este dimensionată mai mult, așa mai mare, ca debit, ca să poată să facă acordul și cu Triașul și Liceul. Sigur, dar fiecare trebuie să înțeleagă, sunt făcute demersurile și foarte multe lucruri nu prea mai țin de noi, pentru că așteptăm să se facă acești stabilească acești indicatori de către Delgas Grid, după care ni se transmit nouă și facem pașii respectivi. Nu avem voie să intervenim acolo până nu avem acel ATR, aviz tehnic de racordare. Deci, avizul tehnic de racordare se emite după ce s-au făcut acești indicatori, după ce noi avem o licitație pentru execuție și în baza acestor indicatori se emite avizul tehnic de racordare și efectiv se încep lucrările. Sigur că mai sunt și zone în care nu am avut solicitări din partea niciunui cetățean. Extindere de rețea. Ei mulți nu știu ce trebuie să Da, și în momentul în care noi solicităm și acolo, practic, mi se recomandă să anexăm și cererile prin care cetățenii au solicitat. Și solicitări din ce ar consta? Ei fiecare de fac o cerere, unul din ei, eu, spre exemplu... Da, să știți că am gândit un tabel, da? Și facem un tabel cu toți, da, pentru că în funcție de solicitări, sunt cetățeni care spun acolo un foc, două, trei, centrală și așa mai departe, se dimensionează și nevoia de gaz. Că dacă avem pe o stradă 100 de case și avem 100 de focuri, vom avea un consum. Dacă avem 300 de focuri la cele 100 de case, vorbim de alt consum. Da. Mulțumim. Domnul Despa dorea să precizeze scurtă. Da, dar fiind cât mai scurt, am omis un lucru care, din punctul meu de vedere, de importanță mare și dă o notă jenantă cu calității. După conștiința de comisie, m-am dus până la profi. Își fac viacul doi boschetari, pentru că astea sunt. Unul din ei era căzut, pișat, bomat, așa, toți copiii de la școală veneau și-l analizau. Aș dori ca cei care au atribuțiuni pe linia aceasta să intervină. Să-și spară, Doamne, odată de aici. Deci eu nu sunt din Dărmănești, sunt veniți, nu știu de unde naiba, sunt veniți. Okay. O să verific după ce... Da, mulțumesc. Și domnul Roman? Da, mulțumesc, domnule. Dacă doamna doctor ar vrea să intervină cu psihoza asta, cu virusul ăsta, să transmite ceva de o să rog la sfârșit, o să spunem câteva o să spunem câteva. Așa, în primul rând, o să spun și după aia doamna doctor complet. Doamna Nicolin, vă rog. Eu aș vrea să rog pe domnul primar să începe acțiune de plombare. Asfaltul deja există în zona de Sudeuri, destul de mare. În ce zonă? Zona asfaltului vechi? Chiar la domnul Apetri. Deci, să vorbim de asfaltul vechi, nu de centrul vechi. Nu este bine, dar sunt multe domni care se mancă. Lângă mine, e o șansă mare. Doamna Stoica, vă reacție și vreau să completez, într-adevăr, mai ales în zona unde locuiesc, sunt, într-adevăr, probleme cu inima carozi și de tanie mare. Seara devin foarte agresivi. Era să se întâmple și un accident, că chiar un câine foarte mare a fost omorât și mașina era să dea peste cineva, a încercat să ferească acel animal. Și așa mai avea o gândinte. Sunt foarte mulți proprietari care nu mai locuiesc în zonă sau sunt la alte domicilii și au lăsat în paragină casele, au crescut tot felul de copaci și burieni și gardul cape. Deci, cred că ar trebui acționat un pic pe partea de incozii, ca să îi responsabilizăm. Avem acea hotărâre de consiliu care ne permite majorarea până la 45 și o să le activăm pe ea. Pe zona cu strada de centură care se va face, șoseaua, da. Oamenii negociază, nu știu cât să retragă din gardurile deja existente. Care spun un fel, ca vă rog, deci, tot să primiteți pe cineva... Eu am fost și ieri am făcut acolo și vreau să-mi pe fiecare cetățean că noi am cumpărat
acel teren, noi Consiliul Local, da. Am cumpărat acel teren și noi am cumpărat până la baza canalului. Și am chiar am trecut pe acolo, este cadastrat până la baza canalului și cetățenii au ridicat gardul sus. Deci au de mult și sigur îi rog pe fiecare să persoanele cu care am stat de vorbă, da. Nu au nicio să-și coboare gardul la marginea canalului, că se vede foarte bine. Deja, eu ieri am fost acolo și cei care au înțeles și sunt oameni de bună credință deja și-au dat gardul și ceilalți nu vor să-și dea că nu mai știu ce mai au acolo. Deci rugămintea mea este acea șosea de centură, este achiziționată de către Consiliul Local din banii tuturor cetățenilor. Acolo noi avem cadastru și lățimea, sau altfel spus, să înțeleagă toată lumea, s-a cumpărat fostul terasament de la baza taluzului, da? Avem zone care avem 16 metri lățime, zone în care mai spre ieșirea partea de sus la rafinerie avem 100 și ceva de metri lățime, dar sub 16 metri nu e. Deci de la baza taluzului. Și sigur, sunt câteva cazuri care au ridicat gardul mai sus pe coama taluzului. Domnul și primar, da, acolo trebuie să înțeleagă fiecare. Acolo, între grădini și calea ferată, dar la baza taluzului, trecea conducta de canalizare aia de 1800. E închisă în grădina voastră. Da, dar era în afara grădinii. Deci, și e o conductă de cei care există împământată. Mai este o conductă care se merge și când pe o parte, când la momentul ăsta și conducta de țiței și canalul respectiv sunt în proprietățile oamenilor. Deci trebuie să înțeleg fiecare. Dar asta e ca dacă mai are nivelul. Sigur. Mulțumim mult. Domnul Roman, vă rog, dacă doriți să mai sunt și domnul Apel, nu. Pentru că știu că domnul Moise... Cetățenii au solicitat extinderea iluminatului public la Moara Hazaparu. Cetățenii vin seara și trec, bă, nu mai e lumină deloc de la drumul național și până la varianta de cu extindere de 2 metri. Deci noi am aprobat în bugetul local achiziționarea între 350 de corpuri de iluminat. Da. Și pe măsură ce vom executa bugetul, vom lua și aceste corpuri de iluminat și vom face de da. Știți de ce se vede că nu ilumina acolo? Dar e conducta aia jos acolo? Nu, bătrâna, de ce? Înainte nu era nici pe strada principală și oamenii nu se sizau, că era întuneric peste tot. Acum, dacă strada principală e iluminată, nu va să vedea cândva. Deci, da, asta e. Da, vom cumpăra acele... Da, domnul Moise, așa e, să spunem, da. Vom cumpăra acele corpuri de iluminat și, sigur, vom extinde pe ulițele respective și... Era beznă totală și nu se vedea că în stânga e întuneric. Și se va de moară. Mai aveți mâna... Se înțeleg că v-a confirmat PSD, a fost beznă. Nu era, domnule, chiar beznă, dar oricum... Orașul era beznă. Mă rog, o altă intervenție ar trebui făcută la post, la Babi Zicean, acolo. Deși a fost reparat, din nou astăzi am văzut că e rupt balustrada toată. Deci acolo nu știți că am... Da, știu că am aprobat pentru... Eu am vrut să-l facem podul ăla. Dar până atunci și un pic. Da. Acolo sunt niște binefăcători care trec cu mașina gabaritice. Acolo e o punte de... Da, sunt, mă rog, să-l avem în vedere. Încă un punct de vedere, prin poliția locală, ceea ce a spus doamna Stoica, e foarte că din identificat proprietarii care au abandonat gardurile și chiar e urât. Suntem oraș. Sunt câteva zone. Suntem oraș și urât. Soluția... Să identificăm, să că am văzut că e lucrat, e aractere. I-am identificat, în mare parte sunt identificat. La noi se pare că vorba bună nu prea are efect. Adică discutăm cu ei, dar da, ne promit. Unii dintre ei au închiriat acele terenuri. Poate o să-mi primesc puncte buline negre, dar am suportat atâția. Deci în zona respectivă vreau... Problema aceasta nu că n-am văzut-o până acum, da? Am zis că poate trece un an, trec doi și se rezolvă. Ei, nu. Vreau să vă spun că în anumite... locația a pus vecinii cu pietroi ca să nu intre da. Deci rugămintea mea este și animale mari. În zona noastră, locuințe de genul ăsta, rugămintea mea este să ni le sesizați. Sigur că avem și poliție locală și așa mai departe și soluția pe care noi cred că o găsim după ce am epuizat alte soluții de a vorbi cu urmași și așa mai departe, este să dăm o hotărâre de Consiliu cu majorarea impozitelor până la 500% sau cât ne prevede. Da, și nu este de sancționare, în primul rând, că nu... Da. Domnul Roman, mai aveți? Mai aveți, mai aici. Vă mulțumim, domnul Apetec. Aș vrea... Da? Haideți, domnul Apetec. Revin cu problema
astfel încălziți. Deci, da, o să verificăm și să vedem să... De la Meleg, acum aprobăm, zice că sunt 100 de metri de cablurile căzute, deci într-un loc la 2 metri, 1 metri jumătate, da, după 3 jumătate, da. Iar de la deal îți prind pod și oamenii avertizează și corendează. Iar de acolo încolo, deci până în ultima fază, până la râpa aia acolo, nu există nici un singur bec. O să trimitem pe cineva, da, să vedem exact despre ce este vorba și sigur că... O altă problemă care se simtă pe cineva. Da. O altă problemă care se simtă pe Delenești. Iarăși au venit la poartă vreo 7 oameni și au băut și... Delenești? Acolo, până unde am făcut noi ca la deal acolo, podul, știți. Așa. Urcă până la deal către munte, către Izlas. Așa. Trebuie... Am spus că... Noi tuburile jos, da? Da, dar trebuie scapat la deal acolo, dat pământul deoparte, făcut un drum pentru oameni despre timpul, că dacă vin la apele, deci oamenii m-au nebunit. Deci, dom'le, nu faceți nimic a părerea ăla. O altă problemă. Drumul la noi acolo, către mine, este o doamnă acolo, o femeie, care deja i-am făcut observații, da. Spală zilnic, nu știu dracu, tot spală de 4-5 ori pe zi, apa aceea toată iese de jecție ce e în drum la oameni și ajunge până la canal, la... Notați, vă rog, la părâul, după la noi, la pod, că l-au către mine, avem aici acolo, de 7, următoare. Și nu vrea să înțeleagă, mi-a spus, fă, domnule, o groapă acolo, de drumul dracu, la apa aia, că intră pe pământ. Mai este o problemă foarte grea și periculoasă și acută pentru cetățenii satului Plopu, din Cădunul unde stau acolo, cu, la Boșotean, acolo unde este, sunt câinii lui Ceboieră, o femeie nebună care e plecată în lumea largă, îți văd 25 câini. Acolo are îngrijitor, dar aia, păi din capul lor când necăștiți de mâncare, nu le dă, până o vin de apă, nu au, deci da, aia... sunt în curtea omului. Câinii sunt în curtea omului și ies din curtea omului, deci tot drumul împânză numai de ei. Mănâncă, părți și tot, intră în curtea oamenilor, îi mușcă, deci nu mai au stăpân, nu mai au nimic, deci ies către pături, deci e jale. Deci bani, femeia respectivă ridică de undeva de la firma aia, Brigid Bardur, în alimentează, în ce-mi dă. Dar câinii aia s-a nimănui. Și e un loc de centru, da, de microb. S-a notat și problema asta. Altă problemă, dacă mai ajut domnul. Nu, mă, niște dracu, dacă plouă mai avat. Domnul Petre, asta e problemă. Atât am înțeles. Mulțumesc și eu, domnul Chiu-Chiu, că vă rog. Dacă vorbim mai... Domnul, nu știu foarte scurt. Vă rog. Cetățenii vin să achite taxele la primărie. Așa. Și s-a pus o întrebare, adevărul, chiar m-a întrebat o parte din cetățeni, că nu s-a luat gunoiul 2-3 luni, când a fost atunci. Și acum trebuie să fac cerere. Deci când m-am dus să achit acolo, să fac cerere, este cerere tip de făcut, ca să fii scutit în vreo asta, deci de asta m-am întrebat. Păi le-o spun că m-a dat să facă de mână, dar de mână nu știi să o fac. Ascultați-mă un pic. În ședința anterioară, eu am spus că cei care vor face solicitare, vor recalcula pe 2019, două luni de zile sau cât n-a fost, da? Există, am făcut și un model de cerere, este la secretaria, domnului scrie numele, este pe masă, da? Deci, cred că am semnat până acum, am aprobat 3-400 de cerere. Deci, cine are nevoie, vine și nu, da? Și mai revenit la tație? Nu mă mintei în casă. Să completezi cu cetățenii din sărături care sunt de acolo să tragă gazii? E cam prea târziu acum, pentru că deja proiectul noi l-am dat, nu cred că mai e bine, cazul. Rămâne pe baza proiectului. Rămâne la partea de proiectare, deși Sălătucul și Lacul și este dat. La partea de proiectare noi o să mergem cu o conductă mai mare și, efectiv, atunci când se ajunge la poartă, spune fiecare câte focuri, ce vrea să-și pună, ce nevoie are. Deci fiecare. Atât. Mulțumim. Da. Domnul Moise, mai doresc. Da, mai am. În zona țigarilor, chiar la podul ăla, este un teren al unui cetățean care, din anul trecut, cred că dar mai înainte, a fost devastat de țigani, l-a dispus gardul și a fost transformat în teren de joacă, mai mult de depozitarea gunoaielor. Miserie plină acolo. Deci omul nu mai poate beneficia și vreau să întreb ce se întâmplă. Omul mai plătește taxa Am purtat discuții cu Sorin Anton. Vorbești de Sorin Anton. Da. Lui a venit la mine. La momentul ăsta este plecat din țară, este în Franța. În luna aprilie vine omul acasă, o să-i dăm și noi sprijin și o să-și refacă gardul acolo, el și cu sprijinul nostru. Da? Deci am avut o discuție cu omul pentru că este teren neîngrijit.
Da, și cu și omul mi-a spus foarte clar, domnule, am făcut un gard, mi l-a devastat, mai mult decât atât, vom închide. Deci am purtat discuțiile astea, când va veni omul, vom închide și accesul pe acel canal, da? Da, pe preamă noastră, așa, pe frâul de Ogaru, ca să nu se mai facă transitul. Da. Deci sunt soluții, aștept să vină omul. Și e plin de gunoaie, ar trebui făcut. Noi am curățat, când ați trecut ultima dată pe acolo? Acum vreo două săptămâni. Hey, vă rog să mai treceți. Pentru că noi am trimis acolo și am avut acțiuni permanente. Râul de Ogaru a fost curățat tot, inclusiv de colmatat și așa mai departe. Da? Domnul primar, doriți să mai... Da, vreau să, în încheiere, vreau să transmit un mesaj legat de acest virus, coronavirus, pe care îl vedem mediatizat pe toate posturile de televiziune. Rugămintea mea este că atunci când cetățenii constată că sunt, eu știu, conaționali de-ai noștri, care au venit din zonele infestate, mă refer aici din nordul Italiei și așa mai departe, să ne anunțe, pentru că sunt câteva lucruri, ați văzut, legislația românească este foarte, foarte clară vis-a-vis de treaba asta. Ar trebui ca acești cetățeni să rămână la domiciliu timp de 14 zile, să fie autoizolați, se pare că unii nu înțeleg lucrul ăsta și atunci noi ceilalți trebuie să luăm măsuri. Dacă sunt probleme deosebite, trebuie să intervenim. Am transmis un mesaj și directorilor de școli. Igiena trebuie să fie foarte bine întreținută în această perioadă. Orice fel de semn de, eu știu, de boală ar trebui, eu știu, anunțat medicilor de familie. Vă rog pe doamna doctor Pop să ne dea câteva detalii, că știe mai. Suntem în fața unei infecții respiratorii, da? Deci avem în față, am văzut și pe social media, pe toate posturile de televiziune, despre coronavirus. Este un virus, într-adevăr, un virus nou, dar este un virus, deci nu trebuie să privim problema asta în extreme. Adică, totuși, face, ca și gripa, ca și celelalte infecții respiratorii, este un virus care trebuie să se comporte așa cum se comportă și celelalte infecții respiratorii. Fac un apel la toți cetățenii din Permănești să evite aglomerațiile, să stea acasă mai mult, adică să nu meargă prin magazine, prin spații în care sunt aglomerate, să se spele pe mâini cât de des, mai ales la cei în vârstă, cu boli asociate, care iau și alte tratamente. Este bine să evite contactul cu persoanele bolnave, în special, și părinții cu copii, la fel, care sunt bolnavi. Nu trebuie să-i mai dea în instituțiile școlare. Noi am făcut săptămâna asta și cu domnul primar și am luat toate măsurile de prevenire a acestei infecții, să nu ia contact cu persoanele care vin din străinătate și mai ales din zona care este infectată cu acest virus. Vreau să conștientizeze fiecare că practic este o problemă, pune viața în pericol, adică și a lui, dar și a semenilor, și a copiilor. Deocamdată nu trebuie să ne panicăm, nu este problema chiar atât de gravă, dar totuși nici nu putem să o neglijăm, să o privim cu superficialitate. Așa că noi măsurile la nivel de școală le-am luat, la copii, cei din cabinetele medicale care au venit și pacienții în general au fost informați, dar pacienții și cetățenii care nu au copii la școală sau care nu au fost informați, este bine că în această perioadă să fie puțin mai atenți vis-a-vis din problema aceasta. Atenție la alimentație. Mult știrb, verză, verdeață. Și pălincă. Și da, corect, și alcool. Cu cloramină și cu alcool. Așa, trebuie să ne dezinfectăm. Nu ne știți. Da. Așa este, doamnă, dacă bine am... Doamnă, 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 trebuie să fie conștient fiecare. Vă rog. Constat că am gripă, că am fără. Din
ceea ce se spune la televizor, n-am voie să intervin cu niciun fel de medicamentație de asta uzuală. Antibiotic, se referă. Păi, dar dacă iau un Ferbex, un Avocalmin, ca să scadă... Deci febra se tratează cu antitermice. Deci clar că aveți voie. Dar la primele semne de febră, strănut, tuse, dificultate din a respira, dureri osoase, musculare, stare generală alterată, trebuie ca să se intervină și să se prezinte într-un serviciu de specialitate, la medic, adică. Da. Dar trebuie să fim, să nu facem automedicație, în afară de antitermice, practic, celelalte medicamente se prescrie de către medic. Dar a venit vreun ordin de la minister să se interzică adunările publice la localuri, nu? Da, dar numai la femei, acum între unul și o parte. Numai la femei. Auziți, domnul Despa, fac și un spirit de urmă, dacă cumva constatați că aveți febră și așa, chemați decât de colegii, vă întâlniți și le spuneți ce ați pățit. Dacă chemăm colegii dumneavoastră, mulțumesc doamna secretar, așa și încheiem ședința. Vă rog frumos, doamna. Prima dată vin și îmi iau în brațe primarul și mi-au rămas. Mulțumesc tare. Doamna secretar, vă rog. Vreau să vă spun atenție. Unul este că aș dori să numiți trei doamne consilieri pentru raportul meu. Evaluarea secretarului pentru anul 2019 și v-aș ruga să spuneți trei persoane care vor dori să-mi facă o evaluare. Deci colegi de la PSD un nume. Cine? Despa, ești de acord? Doamna Nicodim. Și domnul Bărcăzac. Deci cei trei participă în echipa de evaluare secretarului. Motivat de faptul că mi s-au adus oarecea... Numai un pic, mai are ceva de ce să aduc. Pentru că n-aș avea cunoștințe despre limba română, vreau să vă aduc la cunoștință doar două articole din OUG 157. La desfășurarea ședințelor Consiliului Local, la articolul 138, vă dau exact articolul ca să puteți să mă urmăriți, articolul 138, alineatul 13. Sinteza dezbaterilor din Consiliul Local, precum și modul în care și-au exercitat votul fiecare consilier local în parte, se conținează într-un proces verbal, semnat de către președintele ședinței și de către secretarul general al unității sau subdiviziunii administrativ-teritoriale. Președintele de ședință, împreună cu secretarul general, își asumă prin semnătură responsabilitatea veridicității celor consemnate. Adică aici, la primul articol, da, deci îmi spune sinteză. Sinteză înțeleg două pagini. Și vă promit că de luna viitoare voi face o sinteză a procesului verbal, așa cum îmi spune legea. Legat și de ce spuneați dumneavoastră, domnul consilier Moise, că va fi și... Că n-am scris efectiv când... După ședință vă pot arăta exact despre ce este vorba, văd cum a acuzat... Sigur că nu vă acuz, am citit din legislație. Voi nu aveți scris-o pe echipă de a conecta să fie spasă cu tine. Am citit din legislația în vigoare, adoptată de către mai mari noștri. Voi face o sinteză în fiecare lună. Vă mulțumesc pentru... Da, mulțumesc, gata. Vă mulțumim cu ședințele acestea. Hai să vedem și domnul. La mapă. Multe hârtie. Hei, nu pot vrea. Eu pot. Vedeți că domnul consilier e mulțumit că... Nemulțumit că nu știu ce n-a scris acolo. Păi dacă nu i-a mai trimite și mapa...